Nicole Sherry cu Memori și Connector vin cu piesă nouă, Se poartă vara. Se poartă vara. Toată lumea poartă haine mai puține. Vara. Comentariile de pe YouTube ale acestei piese sunt predominant negative. De ce? Un motiv ar fi că și videoclipul ăsta seamănă cu cel al lui Drake, Hotline Bling, așa cum vă place vouă să spuneți. Spun cum vă place vouă să spuneți, pentru că nu seamănă cu Hotline Bling. Dar dacă nu știți, ce să vă fac, mă, dacă nu știți? Să vă zic eu, nu? Ce pot să fac? Ideea clipului lui Drake a fost furată. Da? Furată. De la cine? Habar n-aveți. De la James Turrell. Cine-i nenea asta? Un artist contemporan. Care ce fac artiștii contemporani? Pune cont termopane, drept. Nimic nu știți, mă. Artă contemporană, tu să-mi văd de ochi. Iar lucrările lui James Turrell arată așa. I know when that hotline bling, that can only mean what e mai puțin. Vara, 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 e ca și bine. Îți place și ție, îmi place și mie. Vara, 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 e ca și... Clipurile lui Drake și Nicole Sherry arată așa. Hey, night when you need. Se poartă vara. Vara, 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 e ca și bine. Și toată lumea poartă haine mai puține. Vara, vara. Clipul lui Nicole și Connector fiind realizat de regizorul Alex. Da, uite-o. E un must printre regizorii români să ai clip gen James Turrell. La fel a fost făcut și Buze a lui Dorian Popa de către Bogdan Păun, parcă-l cheamă. Dar eu sunt sigur că regizorii știau de James Turrell, că de-aia sunt regizori. Sigur știau de Drake. Decorul ca decorul, dar Connector s-a hotărât să împrumute și dansul. Nu de la James Turrell, mă, nimic n-ați înțeles. De la Drake! Ever since I left the city. Ce nu mi mai place? Așa cum reclamă lumea, că e cam manelușă. Pe refren, din punctul meu de vedere. A nu se confunda cu lăutăreasca de pe strofe care îmi place, cum îmi place și interpretarea lui Nicole Sherry. Atitudine în bulevard, eu-s fetițele date cu fard, am impresii un miliard. Și cumva îmi pare rău că exact când îmi plăcea piesa mai mult, se termină. Deci, ce încerc să spun este că nu prea am înțeles combinația asta de lăutărească, manelușă, pop, dance. Deci, no, nici asta nu e hitul verii. Bine, dar sunt și multe lucruri pe care eu nu pot să le înțeleg. Cum ar fi piesa Sub stele, Rac la culoră. Pentru noi, pentru toți ce privesc către ele. Am ascultat-o și am zis, ok, în regulă, nici nu m-a spart, nici nu mi-a displăcut. Dar am ascultat-o apoi live la Pro FM. Rock, frate! Dar stelele sunt acolo sus, pentru noi, pentru toți ce privesc către ele. Pentru toți ce privesc către ele. Sunteți nebun, Lora Rimarule? De ce n-ați zis, mă, așa de la început? Nu înțeleg. De ce n-ați făcut-o așa de la început? Nimic nu știți, mă, să mor eu. Da, bine știu, rețeta, să prindă la public, bla bla, că se sperie lumea de chitară. Dar păcat, mai frumos așa. Bravo! Da, mă, multe lucruri pe care eu nu pot să le înțeleg.
De exemplu, nu înțeleg de ce Don Baxter, în fine, nu înțeleg de ce Don scoate o piesă odată la 100 de ani, dar m-am luminat. Mai bine de un deceniu de când România trăiește în ceață și în minciună. Don Baxter scoate piese pe bandă rulantă, pentru că Don Baxter este unul și același cu Adrian Sim. Ne merge treaba, ne merge treaba. Ci-ți-o ții ce ai visat, când de fapt toată mișcarea pleacă de la stat. Ce-ar fi s-o iau din loc, mi-ați reproșat că numărați pe degete piesele românești pe care le pun pe repeat. Ok, dar vă întreb, dacă ea e basarabeancă, se pune, nu? Piesa pe care o pun pe repeat vine de la Irina Rimes, Visele. Coțofan se oprește aici, vă mulțumesc pentru sugestii și l-aștept în continuare pe pagina mea de Facebook. Săptămâna viitoare s-ar putea să nu postez niciun clip, pentru că plec puțin în vacanță pe Coasta de Azur, săracilor și săracelor. Nimic nu știți, mă, nimic nu știți! Eu sunt Sebastian Coțofană, voi sunteți pupați și nu uitați, tot ce cântați poate și va fi folosit împotriva voastră.